Bună ziua, dragii mei! Astăzi sunt aici pentru a prepara o rețetă pe care eu o prefer din mai multe considerente, atât din considerentul ingredientelor, cât și din considerentul modului de preparare. Aparatul nostru tehnic, care se numește Air Fryer, de la Delimano, ne va ajuta în sensul ăsta, deoarece vom exclude oricareva uleiuri, ori mod de preparare prăjit. Adică îl vom face cât se poate de delicios, dar totodată cât se poate și de sănătos, în sensul în care să-i simțim pe deplin valorificarea și să-i simțim impactul asupra sănătății noastre. Pentru asta avem nevoie de somon, care să fie proaspăt și înainte de a fi pus spre preparare, el trebuie să ne asigurăm că este uscat, adică să nu aibă picături de apă pe el. După aia avem nevoie de cajun. Ce este cajunul? Este un amestec de ingrediente pentru prepararea peștelui și avem nevoie de un ou, într-un final, adică pentru a-l înveli peștele astea, ca să-i dăm o formă. Peștele nostru ne-ar mai trebui ceva, ca să-l vedem frumos și pe platou așezat, dar frumos și în stomacul nostru așezată, astfel încât lucrurile să fie combinate corect. Cine știe ce înseamnă mâncare sănătoasă, corect combinată, exact asta fac eu acum. Și pentru asta avem nevoie de rucola, care noi avem deja aici spălată, frunzul de rucola, și avem nevoie de cherry și semințe de susan și sos balsamic. Dacă simți că nu e suflet, mai bine nu te apuca de nimic, asta e concluzia mea, nici de business, da, nici de prepara mâncare, cu atât mai mult, pentru că business-ul ar avea un impact financiar, nu bun, știi? Dar dacă tu nu pui suflet în mâncare, tu impactul ai nemijlocit asupra persoanelor dragi. Pui acolo ceea ce nu trebuie, de fapt. Nu știu dacă știți, dar rucola are 96% din apă și e un preparat foarte, foarte, foarte folositor din punct de vedere a componenții elementelor chimice. Mama mea acasă nu știe de rucola, ea știe de păpădie, pentru că e aceeași păpădie, dar noi știm care sunt, de fapt, beneficiile unei păpădii. Exact sunt beneficiile rucola pentru organismul nostru în cazul în care noi folosim pentru salată și noi acasă folosim foarte des. Uitați-vă cine a ieșit. V-am zis eu dacă e cu suflet, iese așa cum trebuie. Ce ar permite aparatul ăsta pentru toată lumea ca să înțeleagă? Bineînțeles că toată lumea este deja ca și cum obișnuită să folosească un cuptor acasă, cu microunde. Ori un cuptor a unui aragaz. Păi nici cuptorul cel cu microunde, nici el cu aragaz nu are dimensiunile aparatului ăsta. Adică e foarte comod ca și dimensiuni. Doi, e foarte comod el transportat. Adică oriunde nu te duci, poți să-l iei cu tine. Trei, ce are el util, din ceea ce eu am văzut, consum de energie. Pentru a încălzi un cuptor cu microunde, unde tu pui un platou foarte mic, ai nevoie de un nivel de energie ca să încălzească toată capacitatea cuptorului, care de fapt tu nu folosești. În cazul nostru, aparatul nostru folosește exact energia de care are nevoie. Și patru, ce nu este de ignorat, faptul că aparatul ăsta ne dă posibilitate să folosim temperatura și să folosim timpul exact în măsură în care să nu usuci produsul, o să nu diminueze componentele produsului utile, care nu sunt utile pentru consum. Noi de mult deja nu mai
mâncăm lucruri prăjite. De ani nu mai mâncăm carne de porc. Carne evită, apropo, mâncăm foarte, foarte rar. Ce o să vedeți la mine în frigider? O să vedeți doar cașcaval, din ceea ce noi mai cumpărăm procesat. Nu o să vedeți mezeluri, nu o să vedeți carne procesată, nu o să vedeți conserve. Noi de mult deja am exclus lucrurile astea din uz. Am început cu apariția primului copil, pentru că cumva ne-am gândit că este important că ea să crească sănătos. Fata care are 24 de ani se numește Camelia și de care ne mândrim foarte mult. Și atunci am exclus și am rămas doar la carne de pui și pește. Și ulterior am înțeles că carnea de pui genetică este modificată și poate influența și creșterea nesănătoasă genetic, mai ales a unei fete. Și am exclus și carnea de pui. În ultima perioadă folosim mai mult carne de curcan, adică au rămas două proteine naturale, peștele și carnea de curcan. Așa de fapt ar arăta o mâncare făcută cu un pic de suflet în ea, astfel încât ea să fie digerată de organismul vostru și să fie și benefică. Să aveți poftă bună!